Bună ziua! Astăzi vom face plăcintă cu brânză și praz. Pentru aluat ne trebuie 500 de grame de făină cu 3 zerouri, 250 de ml de apă călduță, 3 linguri cu ulei, un ou, o linguriță cu sare, o linguriță cu zahăr și 10 grame de drojdie uscată. Pentru umplutură avem nevoie de 600 de grame de praf stocat fin, 600 de grame de brânză rasă, 250 de ml de apă, 5 ouă, o linguriță cu boia, 2 linguri cu ulei și o linguriță cu sare. Iar pentru uns ne trebuie un ou. Începem prin activarea drojdiei. Într-un bol am pus apa călduță, adăugăm zahărul, trei linguri cu făină. Luăm cele 3 linguri din cantitatea totală de făină și amestecăm bine cu un tel. Acum punem cele 10 grame de drojdie. Amestecăm bine. Și mai adăugăm 2 linguri cu făină. Amestecăm. Acoperim și le lăsăm la loc căldus pentru 15 minute. Drojdia s-a activat, acum ne ocupăm de formarea aluatului. Peste drojdie începem să adăugăm făină și începem să amestecăm cu lingura. Punem și oul și amestecăm. Adăugăm și sarea și amestecăm în continuare. Acum adăugăm treptat făină. Când vedem că nu putem să mai amestecăm cu lingura, trecem la frământarea aluatului cu mâna. Adăugând treptat făină. Punem aluatul pe blatul de lucru ca să-l frământăm mai ușor. Adăugăm și uleiul și continuăm frământarea. Mai adăugăm făină. Am frământat aluatul pentru 10 minute. Acum îl punem înapoi în bol. Acoperim cu folie de plastic, folie alimentară. Și lăsăm aluatul la loc căldus pentru 30 de minute ca să se dospească. Cât timp stă aluatul la dospit, ne ocupăm de praz. Punem ulei într-o tigaie și așteptăm să încingă. Când s-a încins, adăugăm prazul. Peste praz punem sarea. Amestecăm și îl lăsăm pentru 2-3 minute, amestecând din când în când. Acum adăugăm apa și lăsăm pe foc până ce prazul este gătit și apa este complet absorbită. Amestecăm din când în când.
După 10 minute prazul s-a gătit, nu mai are deloc lichid, așa că stingem focul și îl lăsăm să se răcească. Pregătim umplutura. Într-un bol mai încăpător punem brânza, boiaua, și ouăle și amestecăm bine. Apoi adăugăm prazul. Și amestecăm. Dăm compoziția deoparte. Aluatul s-a dospit, îndepărtăm folia. Presărăm puțină făină pe blatul de lucru. Și îl răsturnăm. Îl împărțim în două. Luăm prima parte și facem o foaie. Mai presărăm cu puțină făină. Luăm foaia formată și o punem într-o tavă în care am pus hârtie de coc. Am acoperit și marginile tăvii. Acum turnăm umplutura. Și o nivelăm. Dăm deoparte și luăm și cealaltă parte de aluat. Și procedăm la fel. Presărăm făină pe blatul de lucru și întindem o foaie. Luăm foaia și o punem peste umplutură, în tavă. Am făcut-o un pic mai mare decât trebuia, așa că o să tai surplusul. Acoperim și cu marginile. Batem oul și îl turnăm peste plăcintă. Îl distribuim bine. Înțepăm plăcinta din loc în loc cu o furculiță și o punem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După 50 de minute plăcinta este gata, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcorească, apoi o putem servi.
Pentru mai multe rețete gustoase și sfaturi culinare, vă aștept cu drag să reveniți pe canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare!